unitate. România își așteaptă încă mare sărbătoare, dar ea nu poate veni până când nu vom realiza că pentru aceasta este nevoie de unitate. Trăim o dramă imensă, dramă la care asistăm neputincioși. Străbunii noștri n-au stat în genunchi în fața altor popoare și-au dat viața pentru ca noi astăzi să ne bucurăm de bogățiile care ne-au rămas, dar nu ne putem bucura. Țara a fost scoasă la licitații, nu ne mai aparține, fiecare face ce vrea, hoții sunt la putere, toate sistemele suferă de virusul corupției, poporul este manipulat într-un mod rușinos și nimănui nu-i pasă de cei mulți care trăiesc la limita existenței. Dacă sistemele suferă sub presiunea corupției, poporul se va adânci în haos, iar acea mână criminală și fără suflet va duce țara la persanie. Un popor care își reneagă și șuite rădăcina va deveni sclavul altor popoare. Păcat că n-am înțeles nimic din eforturile străbunilor noștri. Stau străbunii și se miră în ceruri făcându-și cruci, cum acest popor aleargă respirând printre năluci. Marele Zamol se splânge arătându-și neputința, cum în timpa lui vlăstare și-au pierdut de tot credința. Zeu al lumii vorbista, ți-ai pus inima zăloc să formezi Dacia mare, dar urmașii au pierdut tot. Oameni fără de conștiință, fără suflet, fără minte, au distrus această țară săpânsută de morminte. Țepeș, Doamne, Tu ne iarte dacă poți, căci al Tău nume freamătă și ars pe buze, trecând ca un foc prin lume. Ștefan de-ar ști ce fac aleșie, ar pune în urma lor răzeșie, iar Țepeș ar tăia pător să facă țepe și prescurie. Iorga ar mai muri odată, dacă ar vedea țara predată și mai să-i fii inconștienți, fără bun simț și repetenți. Ce alchimie diavolească, ce stirpe s-au format la noi, cum să arunci în valuri perla și să o înlocui cu gunoi. Blestem căzuta peste țară și blestem tot ce plângi, până ce să ridicăm un țepeș, să ne aprinde că-am fost tinși. Cine ne conduce, Doamne? Trădătorii, analfabeții și ainii, ce-au băgat străinii ca să schimbăm chiar și gustul pâinii. Eminescu, tu luceafăr, ce te-ai înălțat și-ai plâns, nu-ți uita în ceruri neamul, căci multă durere au strâns.